Salutare! Sunt Luciana Petrei, fondatorul gratitudetoken.world și vreau să te felicit pentru că ai ajuns pe această pagină de pre-sale, adică prevânzare și în acest video o să-ți arăt cum o să-ți creezi primul tău cont, posibil primul tău cont de Proton. Pentru a continua, atunci când vei apăsa pe sunt de acord, trebuie să introduci un username care există pe blockchain-ul Proton. Pentru a face asta, trebuie să mergem pe Play Store sau dacă ai iOS, mergi pe App Store, cauți aplicația WebOff pe care noi o recomandăm. Nu este singura, dar pe aceasta o recomandăm noi și o instalezi. După ce o instalezi, o deschizi, bineînțeles, și aici eu am făcut deja un username de test, o să dau sign out și trecem din nou prin proces împreună, ok? Este foarte important ca aici în colțul din dreapta să fie selectat Proton, deși este deja selectat atunci când instalezi pentru prima dată aplicația, dar vreau să te asiguri că este selectat Proton și nu Proton Testnet, ok? Bun, după care atingem Sign Up și ne alegem username-ul. Foarte important să-ți alegi un username care îți place, poți să-ți faci alt cont pe altă adresă de e-mail, dar este important și cred că, fiind la început blockchain-ul, o să ai noroc și o să găsești username-ul pe care ți-l dorești. Eu o să aleg test 420, de exemplu, să vedem dacă există. Este o problemă că nu acceptă numărul 0, aparent. Ok, atunci o să alegem test 32. Ok? Este disponibil. Dăm continue, ne alegem un public name. Acesta, în mod normal, ar trebui să fie numele tău, prenumele sau numele complet. Ok, 32 am zis să fie. Continue. Ok. Acest pas este foarte important. Trebuie să salvezi aceste 12 cuvinte în această ordine, undeva într-un folder encriptat, într-un cloud, undeva servicii de stocare pe cloud cu encripție și de asemenea îți recomand să le tipărești pe hârtie, pe mai multe bucăți de hârtie și să le pui undeva într-un safe sau într-un loc sigur, unde poți să le găsești peste ani de zile în caz că vei vrea să intri din nou în portofel și să accesezi tokenele, da? Trebuie să fac un screenshot pentru a... Hai să deschidem și poza ca să o avem deschisă. Revenim înapoi la aplicație. Ne trebuie pentru pasul următor, da? Aici eu voi introduce și voi veți trebui să introduceți un PIN, aplicația o să vă ceară și veți putea să activați și Biometric Authentication, adică să puteți să vă autentificați, să deschideți aplicația cu amprenta sau cu Face ID-ul. Aici trebuie să introducem în ordinea corectă cuvintele. Da? Prima linie avem așa, Rifle Camera Light, Rifle Camera and Light, după care Predict Grant Right, ok, Mechanic Ozone Title și Also Case și ultima. Continue. Ok, aici trebuie să introducem o adresă. Să vedem dacă a rămas, nu a rămas, merge. Eu am făcut o adresă temporară undeva aici. Ok, o să o copiez pe aceasta. Hai să vedem dacă merge. S-ar putea să nu meargă această adresă, dar încercăm. Să zică că am făcut? Nu, o să zică ok, este bine. Hai să vedem ce cod de verificare am primit pe această adresă. Și avem un cod. Îl copiem și îl introducem. Confirm. E voilà! Avem contul. Contul este cu username-ul test32. Deci, eu dacă vreau să fac, să continui procesul de comandă pe site, mă întorc pe site, dau sunt de acord,
o să introduc test 32 și dacă există o să mă ducă la următorul pas, adică acesta. Ok, acum trebuie să selectăm o monedă, de exemplu USDC pe rețeaua Tron. Această monedă o vom folosi pentru a plăti pentru comandă. Alegem un mail. Comanda minimă este de 10 Gratitude Tokens. Mergem la următorul pas, la plată. Și putem să și vedem deja comanda pe username test 32 în așteptare. Comanda numărul 19, avem detaliile pentru plată aici. A fost de 10 Grat Tokens, primim 7 Grat Tokens, suntem săptămâna a treia și primim un discount de 7%. Acest QR code reprezintă adresa aceasta la care trebuie să trimiteți monezile pentru a plăti comanda. Pentru a finaliza comanda, este nevoie să trimiteți Transactional ID-ul, adică de exemplu pe Exchange sau într-un wallet app, când faceți un transfer sau o retragere, există un ID al tranzacției. Deci nu vorbim despre un link, vorbim despre acel lung șir de caractere alfanumeric, care este ID-ul tranzacției pe orice blockchain. Noi am ales USDC Tron, da? Îl punem aici și dăm trimite, apoi cât putem de repede o să confirmăm noi comanda. Dacă ai nevoie de ajutor, ne poți contacta prin acest chat din dreapta jos sau ne poți scrie la support cu 2 de P, da, arongratitudetoken.world sau ne poți lăsa un mesaj pe social media. Există foarte multe canale de social media, avem conturi pe principalele canale de social media. Dacă vrei să intri în echipă, există acest puzzle de alăturare pe care poți să îl completezi, da? Poți să alegi ce vrei să fii, ce fel de rol ai vrea în echipă și dacă completezi formularul până la capăt, o să te contactăm noi. Din nou, pe această pagină și pe toate celelalte pagini există aceste iconițe prin care puteți distribui site-ul, în mod special homepage și presale. Ne-ar ajuta foarte mult dacă ai da un share, poți să trimiți inclusiv prin SMS. Acest lucru creează conștientizare și ne ajută să răspândim vorba despre proiectul nostru, despre misiunea noastră. Ok, acestea fiind spuse, ar trebui să mai spun că în decembrie este planificat după presale, pe 2 decembrie se termină presale-ul, să listăm moneda pe primul exchange, Alcor Exchange se numește. În momentul în care va fi listată moneda pe Alcor Exchange, prețul va fi mai mare. Deci, dacă vreți să comandați și să fiți printre primii oameni care dețin moneda gratitudinii, recomandarea mea este să cumpărați acum și să nu așteptați până va fi listat pe exchange, dar cu mențiunea că, la fel ca orice altă investiție într-un proiect care este la început, care încearcă să se dezvolte ca al nostru, recomandarea mea pentru orice astfel de investiție este să așteptați cel puțin jumătate de an, un an sau mai mult, până când proiectul se dezvoltă și intră pe mai multe exchange-uri posibil, în principiu să crească volumul zilnic de tranzacționare la un nivel acceptabil și să fie un moment în piață propice, adică să fie bull run. Să nu fie un moment în care piața este jos și este foarte multă frică în piață. Așteptăm un bull run, adică momentul acela în care prețul, în special la Bitcoin și la monedele principale, ajunge să fie egal sau mai mare cu cel mai mare preț anterior, vârful anterior. La Bitcoin a fost undeva la $70.000, da? Ei, după ce depășește $70.000 Bitcoin, atunci este un moment propice să vă gândiți să vindeți aceste bunuri digitale, aceste monede. Proiectul nostru țintește ca moneda gratitudinii să fie o valută, nu neapărat un bun digital. Deci poate fi la început un bun digital, puteți să-l considerați ca o investiție pe termen lung, dar el va avea o utilitate reală și va fi foarte folosit în aplicațiile și platformele ce vor implementa tehnologia BIP, protocolul BIP, da? Acesta pe care îl vedeți aici. Aceasta este interfața, primul prototip al interfeței. Eu am fost Lucian, fondatorul, și vă doresc să aveți mult succes în alegerile pe care le faceți și să aveți foarte mult noroc în investițiile pe care le faceți.